Experimentul desfășurat între 20 august-7 septembrie 2020 în curtea bazei de cercetare arheologică academician Mircea Petrescu Dâmbovița a avut ca punct de plecare un cuptor de ardere a ceramicii descoperit și cercetat în așezarea cucuteniană Târzie de la Stolniceni, Republica Moldova. Măsurătorile magnetometrice din anii 2015 și 2017 au oferit date detaliate despre structura și dimensiunile așezării. Astfel, locuirea cucuteniană acoperă peste 30 de hectare, cuprinzând aproximativ 370 de locuințe, înconjurate de un sistem defensiv constituit din 3 șanțuri și o palisadă, în jur de 540 de gropi și 19 cuptoare de ars ceramica. Dintre cele din urmă, 4 au fost investigate prin săpături în 3 campanii succesive din anul 2016 până în anul 2018. Dacă următoarele 2 cuptoare cercetate sunt asemănătoare cu primul, dar mai prost conservate, o surpriză a venit în anul 2018, prin dezvelirea celui de-al 4-lea, care, pe lângă dimensiunile mai mari, prezenta în plus și câteva detalii constructive interpretate ca inovații tehnologice. Cuptorul avea dimensiuni considerabile, având baza cu diametru de aproximativ 2 metri, cu o arie totală de aproximativ 4 metri pătrați. Canalele de foc, având un profil în formă de U, erau separate de un perete median cruțat. Noutatea a venit din identificarea a 6 găuri suplimentare dispuse în jurul canalelor de foc și care comunicau cu acestea. 2 dintre ele, cu diametrele de 25-28 cm, erau dispuse la capetele canalelor, spre spatele cuptorului, iar celelalte 4, de dimensiuni mai mici, au fost practicate lateral, câte 2 pe partea exterioară a canalelor. O altă inovație, de această dată nu foarte clară, din cauza condițiilor mai proaste de păstrare a cuptorului, este reprezentată de 2 mici boltiri, realizate din lut, lipit pe o structură de nuiele deasupra capetelor canalelor. Ipoteza, foarte justă, a descoperitorilor este că aceste elemente, în special gropile suplimentare, au fost menite să îmbunătățească tirajul cuptorului prin sporirea și uniformizarea circulației aerului cald în întreg cuprinsul camerei vaselor. La fel, boltirile parțiale ale canalelor de foc au avut probabil rolul de a reflecta fluxul de aer cald, care are tendința de a se deplasa rapid în sus și de a-l întoarce, un fel de reverberație, către interiorul cuptorului, adică către șarja de vase. Majoritatea eforturilor s-au concentrat asupra realizării construcției inspirate de cuptorul descoperit la Stolniceni. Înainte de toate, trebuie să facem o precizare. Construcția cuptorului nu a constituit un experiment în sine, ci doar o etapă a sa, scopul nostru fiind realizarea unei instalații necesare experimentului propriu-zis. De aceea, pentru realizarea elementelor adâncite și de elevație, s-au utilizat unelte și recipiente moderne. Cu toate acestea, rezultatul final al experimentului nu a fost alterat în niciun fel, deoarece au fost respectate cu strictețe caracteristicile și dimensiunile înregistrate în săpătură arheologică. Iar cu privire la materiile prime folosite, cuptorul a fost realizat numai din lut, apă, paie și nuiele. Construcția cuptorului a început prin amenajarea unei suprafețe de 3 metri pe 5 metri, pe care, cu ajutorul unui excavator, s-a realizat adâncirea până la aproximativ 1 metru, până la solul galben steril. Elementele îngropate ale cuptorului original au fost realizate de asemenea de pe o suprafață adâncită față de nivelul de călcare antic. După nivelarea zonei, au fost trasate la suprafață elementele îngropate și a fost săpată groapa adiacentă cuptorului. Operațiunea de săpare manuală a acestor elemente nu a fost lipsită de dificultăți, din cauza zecilor de fragmente de dimensiuni mari și uneori foarte mari de gresii sarmațiene, calcaroase, rupte și alunecate în timp din placa de pe platoul Laiu. După finalizarea săpării elementelor adâncite, a urmat, conform informației arheologice, aplicarea unui strat de lut de 2-3 cm grosime pe întreaga suprafață a camerei de combustie.
În prealabil, pentru o mai bună aderență, suprafețele au fost unse umezite cu o soluție semilichidă de apă cu lut. Această etapă a amenajării părții inferioare a cuptorului a fost încheiată prin construirea celor două arce boltite de deasupra capetelor canalelor pe o structură de nuiele. Pentru această etapă a fost nevoie de o cantitate de 85 de kilograme de soluție pentru amorsarea suprafețelor și de 308 kg de lut umed pentru fățuire. Precizăm că lutul pentru construcție a provenit în cea mai mare parte dintr-o lutărie din apropierea bazei. A mai fost folosit, dar în mai mică măsură, și lut extras din groapa cuptorului. Următoarea etapă a constat în instalarea plăcilor deasupra canalelor. Următorul pas al construcției a constat în ridicarea bolții cuptorului, utilizând ca materii prime nuiele pentru schelet și lut pentru construcția propriu-zisă. În cazul bolții, gradul de incertitudine a fost mai ridicat pentru că, în cazul tuturor cuptoarelor de la Stolniceni și nu numai, au fost descoperite foarte puține fragmente de cupolă. În cazul construcției noastre, am realizat un cadru circular de nuiele susținut de un par cu înălțimea de 1 metru, înfipt în mijlocul cuptorului. Pe acest cadru circular au fost sprijinite circa 60 de nuiele de sânger, fixate la partea de jos cu câte un bulgăre de lut în marginea ușor adâncită a cuptorului. Astfel, s-a creat un trunchi de con pe marginea căruia am început clădirea peretelui bolții, prin amplasarea de jur împrejur a unor rânduri succesive de calupuri de lut. Menționăm că pentru construirea bolții cuptorului a fost necesară o cantitate de aproximativ 1220 de kg de lut umed cu paie, ridicând cantitatea de lut totală pentru cuptor la peste 1600 de kg. În următoarele 2 zile, în ciuda unei ploi de toamnă prelungite care ne-a încurcat oarecum planurile, am încercat o uscare forțată a cuptorului prin focuri ușoare în groapa fochistului și de jur împrejurul cupolei. Arderea a avut loc între 6 și 7 septembrie. În cursul dimineții de 6 septembrie, am scos afară la soare șarja de vase ce urma a fi arsă. Este important de precizat că, pentru un plus de relevanță în ceea ce privește eficiența, am intenționat să încărcăm la capacitate maximă cuptorul. Cele 25 de vase de dimensiuni medii și mici și 13 alte obiecte de dimensiuni mici realizate pe perioada șederii în bază nu reprezentau nici pe departe necesarul propus, așa că am fost nevoit să improvizăm. Soluția găsită a fost achiziționarea unui număr de 50 de vase nearse, oale de sarmale, de dimensiuni medii de la olarul Vasile Daniel Ifrim, din localitatea Schitu Stavnic, cunoscut centru de olărie din județul Iași. Șarja a fost introdusă în cuptor în jurul orei 12, cu ajutorul unuia dintre membrii echipei, care a încăput în interiorul cuptorului. Vasele au fost aranjate cu grijă, aproximativ în cercuri concentrice, astfel încât să nu se irosească spațiul, dar nici să nu fie obstrucționate spațiile de comunicare cu canalele de foc. Întâmplarea fericită a făcut ca vasele avute la dispoziție să ocupe întreg volumul cuptorului. După umplerea cuptorului, bolta a mai fost înălțată cu aproximativ 30 de centimetri și astfel îngustată gura cuptorului pentru evitarea pierderii de temperatură.
Arderea a continuat la intensitate maximă mai bine de 2 ore, iar în jurul orei 1, a doua zi, am oprit alimentarea cu combustibil, împingând până la refuz în canale jăratecul, care avea o temperatură de mult peste 600 de grade Celsius, testată prin introducerea unui recipient de sticlă care s-a înmuiat devenind o masă aplatizată. De asemenea, am acoperit deschiderea superioară a cuptorului pentru a împiedica răcirea bruscă a șarjei, șocul termic. Pentru arderea propriu-zisă s-a consumat aproximat 0,7 metri cubi de lemn de fag, la care se adaugă lemnul utilizat pentru uscarea și încălzirea inițială a cuptorului, deci un total care a depășit 1 metru cub. Mai târziu, după ora 9 dimineața, am constatat că jarul din fața cuptorului era încă activ, făcând imposibilă extragerea vaselor. După îndepărtarea părții superioare a bolții, am extras toate vasele după amiaza, după ora 16. Aproape toate vasele păreau bine arse într-o atmosferă oxidantă, cu excepția unuia, situat în partea inferioară din spate a cuptorului, care era parțial negru. Probabil a blocat orificiul suplimentar de lângă el, ducând astfel la lipsa oxigenului. La sfârșitul arderii, 3 vase erau crăpate. Unul, situat în partea din fața a cuptorului, a beneficiat de șocul termic din prima parte a arderii, în timp ce alte 2 au fost deteriorate în timpul extragerii din cuptor. În concluzie, a rezultat un procent de sub 5% rebut din cauza arderii.